Salutări, prieteni! Ne întoarcem în Wildlands de data asta, pentru că tocmai a fost făcut un update masiv. Aici suntem pe insula mea principală, unde am portul și corăbile mele, de la cea mai veche până la cea mai nouă. Am cele două bărci de lucru. Am pluta primitivă. În stânga se vede joanca chinezească. În zare se vede corabia ușoară de luptă Corsarul. În dreapta este galionul masiv Pisica de Aur, aceea navă de expediție pe care am inclusiv toate echipamentele pentru producția de materiale, furnal, forjă și mai departe. Și a venit momentul să construim o nouă navă, și anume catamaranul, și am zis să vă arăt și vouă. Am descoperit toate tehnologiile legate de ea și haideți să începem. Prima dată trebuie construit un corp. Și ne mai trebuie plăcile de oțel pe care le-am lăsat în furnal. Aici sunt, nu, aici tragem ghiulele și gloanțe. Aici. Ei, nu s-au terminat. Necesită mai mult timp și probabil am uitat să pun destul combustibil pentru a face aceste plăci. Nu e nimic. Sunt o mulțime de plăci, 7. Bine, mai pot face încă 400 și nu le fac acum. Am nevoie de undeva în jur de 20, 70 sau 80 de plăci de oțel. Și am destule. Prima dată vom face catamaranul într-o formă foarte simplă, ca să vedem cum se comportă. Ar trebui să fie la fel de rapid ca și corabia mare de lemn, dar ar trebui să fie mai manevrabil. Vom vedea. Pe baza corăbiei mare de lemn am făcut galionul acela uriaș cu 3 punți. Corabia mai mică de lemn este Corsarul, care are doar 2 punți. Și voi face și catamaranul, care va fi o construcție specială. Am observat că în zona temperată deja este nevoie să rupți cu tunuri, pentru că vei găsi zone întărite, dotate cu tunuri, în care fantomele piratelor morți trag cu tunuri fantomă în tine. O să facem un film și despre asta. Sunt multe noutăți, multe noutăți în Islands după ultimele update-uri. Și au mai apărut o corabie în plus, corabia Elfă, pe care o vei putea descoperi abia după ce termini inclusiv vaporul cu aburi, și este cea mai rapidă navă din joc. Vom vedea când vom ajunge și acolo. Mai durează vreo 2 minute până se termină toate plăcile. Ar trebui, pentru nu vreau. Bine. Ne facem vreo 15.
Deci am o mulțime de cărbune, este obligatoriu cărbunele, pentru că altfel nu poți să faci praf de pușcă. Deci să fac niște praf de pușcă până se fac plăcile. Acesta este masa de chimie. Am construit și o casă, o vilă pe această insulă, dar nu prea folosesc pentru că este incomod de acolo sus pe munte, o vedeți? Îmi petrec marea majoritatea timpului pe corăbii, pentru că de fapt asta este esența jocului, explorarea. Și mai nou explorez cu corabia mai mică pentru că este mai manevrabilă și este mai ușor de folosit în luptele cu tunuri. Hai să vedem dacă a terminat. Încă 30 de secunde și acest catamaran o să fie dotat cu tunuri. Este foarte interesant, ar fi foarte interesant de jucat în multiplayer. Poți să joci cu până la 8 personaje pe același joc, pe același server. Fiecare jucător poate să-și creeze un server. Există și servere persistente, persistent worlds am văzut, dar pentru ele se plătește separat. Am văzut un server rusesc, Persistent World, dar nu știu dacă mai funcționează. Acela exista la începuturile, când am început eu să joc Wildlands. Ok, am făcut și plăcile de oțel, am 89 de plăci de oțel, cred că o să-mi ajung, am scânduri cât să fac 10 corăbii, cred că. Ok. Trebuie să-mi fac niște gloanțe de muschetă pentru că le-am cam epuizat. Pot să fac 1300 de gloanțe? Dar nu o să fac atâtea, să fac numai vreo 300. Până să fac gloanțele, să începem construcția catamaranului. Țin în mână o unealtă care se numește plan. Aceasta, cutia de scule, este building plans. Acesta îți permite să construiești fără să miști personajul. Și un catamaran ship, ia să vedem. Punem pe apă. Ok. Ei. Arată bine. Avem nevoie obligatoriu de... Ce-mi trebuie pentru a-mi trebuie cuie. Aveam cuie, ce-am făcut cu ele? Nu mai am destule. Facem vreo 200 de cuie. Acestea sunt lucrurile pe care le pot construi acum la forjă. Pot să fac și o katana, dar nu este foarte puternică. Deci ca arme mă bazez pe un arc elf, pe o arbaletă de oțel specială care trage cu bolțuri de energie, pe această muschetă care trage cu gloanțe de foc și pe acest buzdugan care face damage de energie.
Deci animalele mutante sunt slabe la loviturile de energie. De aceea, marea majoritate a armelor mele sunt cu lovituri de energie. În afară, deci n-am încă o muschetă care să tragă cu gloanțe de energie. Asta trage cu physical damage, deci nu. Flintlock pistol, physical damage. Blunderbuss, tot physical damage, cred că da. Pot să fac aceasta, este singura muschetă care trage cu altceva decât physical. Fire damage, dar o să mai descoper ăsta. Mai am resursele, nu resursele, rețetele necesare pentru ele. Termina gloanțele, da, pot termina gloanțele. Băga gloanțele în centura de muniție. Am aici niște ghiulele, o mulțime de săgeți și de bolțuri. Gloanțele acestea nu le știu face încă, dar nici nu le pot folosi, se vor folosi pentru arme moderne, pe care încă nu le știu face. Și ne este cald și ne este foame. Ok, pentru asta vom mânca o salată de fructe. Așa, care ne va da rezistență la căldură. Și hai să și dăm jos armura de urs de pe noi. Facem plajă. De fapt ar trebui să ne îmbrăcăm cu hainele de oraș. Stai să ne geamem pe aici. Aici avem un turn de depozitare care am tot felul de chestii, inclusiv haine. Îmbrăcăm în uniformă de capitan. Ok, dăm așa. Acum nu ne mai este cald. Să vedem ce se întâmplă aici. Am terminat și cu ele. Ok. Ne întoarcem înapoi la construcția catamaranului. Trebuie o cârmă.
Ne trebuie un levier pentru ancoră. Trebuie pânze. Și ce mai lipsește? Funie. Trebuie să am funie pe corabie. Ne schimbăm de hainele de capitan. Îmbrăcăm cu ceva mai elegant. Așa. Parcă arată bine. Avem și haine de elf, dar nu destule. Unde avem noi funie, să cutăm funia. Uite aici funie. Mai multe feluri. Mă rog. Neesențial, avem destul de funie acum. Puteam să mergem și not, dar am zis să nu ne udăm hainele de duminică. Ca să obținem viteza maximă cu un catamaran avem nevoie de 4 pânze. Deci avem levier, cârmă, pânze și mai trebuie o scară, dar nu ne trebuie acum scară. Și am terminat catamaranul în forma de bază. Scoatem și am pornit. Manevrarea destul de... Da, este chiar mai bună decât corabia cealaltă. Să încercăm și cu viteza. Cuvântul din spate, văd că merge foarte bine și așa cuvântul din lateral. Și cuvânt din spate. Da, cred că vom schimba amplasarea catalogilor din spate.
pune aici. Aici. Prea. Așa. Ok. Necuvânt din față cum mergem. Destul de bine și cuvântul din față. Ne întoarcem înapoi în port. O să revin cu un nou videoclip în momentul în care le face și o suprastructură pentru catamaran. Și acesta va deveni, cred că, vasul principal de căturare. Pentru că se mișcă foarte bine, se controlează foarte ușor. Atât deocamdată. Robara vă salută de pe puntea catamaranului său proaspăt construit și ne vom vedea într-un episod viitor. Așa. La revedere!